Atacurile energetice sunt într-adevăr reale și pot avea efect distructiv și încetinitor atunci când energia ta este scăzută. De aceea, o soluție pentru atacurile energetice și metodele mele pentru atacurile energetice, căci cândva am trecut prin asta, sunt antrenamentele fizice de tip Qigong, rugăciunea și alchimia externă, ceva luat din afară care să-ți aducă ție energie în aură, care ar fi acest aur monoatomic despre care tot vorbesc, sau și acum că este primăvară, verdețurile, urzicile, merele care mai sunt. Dar mai degrabă ce apare nou acum, verdeață, și atunci atacurile energetice ar putea fi fără efect.